München a trecut printr-o amplă reconstrucție arhitecturală, readucând la viață clădirile istorice și integrându-le cu arhitectura contemporană, demonstrând cum tradiția și modernitatea pot construi împreună un oraș vibrant și coerent. München, capitala Bavariei, este astăzi un simbol al rafinamentului arhitectural, un oraș unde trecutul și contemporanul coabitează armonios. Însă imaginea sa actuală este rezultatul unei ample reconstrucții începută după distrugerile masive suferite în al doilea război mondial, când peste 50% din clădirile sale istorice au fost devastate. Piața centrală din München nu este doar un loc de întâlnire și de cultură civică. Este un exemplu de reconstrucție arhitecturală. După cel de-al doilea război mondial, această piață a fost reconstruită aproape în totalitate de la zero. Reconstituirea orașului nu a însemnat doar refacerea fizică a zidurilor, ci și o reafirmare a identității culturale bavareze. Autoritățile și arhitecții locali au optat în multe cazuri pentru reconstrucția fidelă a monumentelor emblematice, precum Frauenkirche, ale cărei turnuri gemene domină și astăzi orizontul orașului, sau Alte Pinakothek, una dintre cele mai vechi galerii de artă din lume. Reconstrucția Marienplatz, piața centrală a orașului, a contribuit la rândul ei la păstrarea atmosferei medievale care atrage milioane de turiști anual. Aproximativ 90% din oraș a fost distrus de către bombardamente, însă autoritățile locale au decis păstrarea clădirilor emblematice și reconstrucția lor fidelă. München nu este doar un muzeu în aer liber al stilurilor gotic, baroc sau neoclasic, ci un exemplu viu despre cum un oraș își poate reconstrui nu doar clădirile, ci și spiritul comunitar și prestigiul internațional. Procesul de reconstrucție a durat mai multe decenii. S-a pus accent pe structura originală a clădirilor, dar și pe inserții moderne. Astăzi, Marienplatz este mai mult decât un centru arhitectural, este un centru cultural, civic și turistic. Importanța sa arhitecturală derivă tocmai din această capacitate de a-și onora trecutul, integrându-l creativ în prezent și proiectându-l spre viitor. După război, Münchenul a ales să-și refacă clădirile în stilul original gotic și baroc, ca un act de memorie colectivă, dar și ca un act de reconstrucție civică. Dar importanța Münchenului nu stă doar în arhitectura sa. Orașul este un adevărat epicentru cultural european. Kunst Areal, cartierul muzeelor, adună colecții de artă de talie mondială, de la pictura renascentistă din Alte Pinakothek la arta modernă din Pinakothek der Moderne. Festivaluri precum Oktoberfest nu sunt doar atracții turistice, ci și expresii autentice ale identității bavareze. Neues Rathaus sau Noua Primărie. Suntem în curtea interioară a uneia dintre clădirile care a scăpat ca prin minune din bombardamentele celui de-al doilea război mondial. Această clădire, construită în stil neogotic, servește astăzi ca centru cultural și găzduiește o mulțime de expoziții care pot fi vizitate gratis atât de locuitorii orașului cât și de turiști. Întregul ansamblu arhitectural din zonă păstrează farmecul urban medieval, cu străzi pietruite, fațade pictate și clădiri cu ornamente baroce și rococo. Ne aflăm în interiorul unuia dintre cele mai frumoase restaurante din lume și asta pentru că au cele mai frumoase tavane sub formă de boltă, care datează din secolul XVIII. Hofbräuhaus nu este doar un loc unde se servește bere și mâncare bavareză, ci și un spațiu de socializare, muzică live și tradiții. Astfel, München rămâne un model european de reconstrucție urbană și conservare a patrimoniului, demonstrând că arhitectura nu este doar piatră și mortar, ci expresia unei identități culturale care transcende generațiile.